posibilità. Victorino, yeah, what about to go to get down? Because I'm bored right now, yes, because I'm out of town. Look at the map, look at the marks. Doamne. Care face așa e gai? Nu eu. Ai, că nu tu. Ce? Nu, tu făceai. Ai eu nu, eu am spus. Dar nu, tu ai făcut sigur. Te cunosc, mă. Da, am făcut eu. Corect. Da, mă, sigur. Cine ești tu? Teo a făcut, Pope a făcut, mă, pardon. Lasă, eu nu mai are rost să vă certă. Ce merge? Alegi tu. Nu, că apoi dacă murim, el o să dea vina pe mine, că bine că-i trebuie la ăla. Ba nu. Bine, promis. Oricum nu mă interesează, haide, nu mă interesează la pe. Bine, mai trebuie lui Pope în conii. Am glumit, ai glumit. Bă, care Vă retragere din comic, vă rog frumos. Unde mai mergem? Doamne, ajung acolo, ce să zic? Ajuns, chiar ajuns acolo. Hai că am ajuns. Trebuie lui Pope în conii. Ia totuși tu. Asta o picat din chest. Hai că ăla. Bă, era Johnny pe aici, l-ați văzut? Johnny și Jonathan! Johnny! Te vreau pe tine! Tu ești unicul. Jonathan, nu știu. Eu luat extratere și nu luat chestul, te rog. am scuze. Bum! Bă, Johnny! Ok, m-a speriat. Stai 2 secunde. Acum vin. Dă-le. Am glumit, hopa, măi. Bă, dar Johnny ce face, mă, înăuntru? Te-o să aici. Hello. Bă, dar unde-i chest-ul? Ok, iar tu. Oh, heavy albastru al meu. Vreau să zic Johnny albastru. Eu iar pe Jimmy. Ce, mă? Jimmy, da. Hai la mine, pui. Hai la mine. Pe Jimmy. Jimmy, să vezi. Eu am sărit. Jimmy. Să vezi, arată acolo. Jimmy eliminated the zombie with a great pushing mechanism. Pope, îți place combo? Da, mi l-am arătat de viața. Nu, stai, mă, copile! Îmi place. Combo-ul meu îmi place că pică Rainbow, că... Da, nu, că gen ăsta, da, nu, și ăla nu se poate pune, Pope, ca un combo, că s-a dintr-un pec toate și ăla nu se pune ca și un combo. O zis George. Că nu se pune ca un combo, dar nu, mie îmi place, sincer. Nu se potrivește ca un combo, să știi, da, bro. Unele se potrivește așa mai... Știu că exista... Bă, știu că dacă faci un combo cu, știi, chinurile alea get far out. Da, dar nici. 45 crack cu numărul la mine, oh my god, cu Zam, dog water. Nu, He needs to touch some grass, bro. 45 He needs to touch some grass, bro, ca să se oprească. Get to it, bro. He needs to touch some grass ca să se oprească, bro.
No, ăsta-i Fortnite Kid, vezi? Avem în față, uite, chiar aici un Fortnite Kid. Full boss? Crack? Dead. Dead. Hai că da. No, vezi? Aia înseamnă, mă, Fortnite Kid. Avem în față un copil pe nume Pope care este Fortnite Kid. Eu acum o să vă fur loot-ul. Au! Bă! Îi dau lider, nu da scrie și îi dau badalea și get it down. Bum! Hai să bă. Mai trage unul? Mai trage unul, mă. Ioi. Ba! De sus, de unde am venit noi. Păi nu mai fi Fortnite Kid. What? Still? It's okay? Te-o schemă. Cumpără-ți un cor și pune-l. Bă! A, dai. Bă, dar nu pot, n-am unde să-l pun. Mai jos să-l pun, dar nu, mi-e frică. Exact. A, dar stai că l-ai mort. Dacă am ajuns mai fac. Bravo. Oh my god, am pusat episodul. TikTok Kid, am înțeles. Ce că e fain episod. E fain clip. Pe nu, cred că e ok, cred că îi trebuie un chec. Să se mai liniștească. Mi-a spărut corona când eram în fața ei. Bă, s-o speria corona de mine. Da! N-am luat-o, mă. Eu aveam de la alt player, mă. Aveți materiale, bă? Da, ce să zic. Da, cel mai șmecher skin ever, ce să zic. Da. Stai, nu, da. Bă, ce mi-a furat Pope copacul, bă. Mama, acum să găsim o lamă. Da. Ce bine ar fi. Lamă! Bă, aba nu. Bă, omorând lupul, bă, distreț. 180 la lup. Omorând lupul. No, hai, Connie. Hai, cu rift atunci. Mergem în Connie. Unde atunci? Unde zi? Alo? Unde mergem, bă? Haideți, nu știu, eu m-am dus acasă. Să pun acolo lamă pe aici. Toată lumea are mitic acum. Și apoi vâră, ok? Bă, stilul ăsta de Fortnite te rotizează, hai să mor. Doamne ferește. When Pope is too crack, se bate cu un fir de păr, îl bate firul de păr. Ok, Pope, go to touch grass, please. Ok.
mă duc afară. Ok? You're too Fortnite, bro. Du-te. Mă duc afară. Revenim. Easy. Stai, fii atent. O să-i dau 3 grenăți, fugi. Bum. Știu, da, doar așa. Cum piesa mea v-am auzit, bro? Este What? Nu merge să spun armodul. Da. Imagine trying to capture an animal. Oi! Hai că te-ai dus să tu taci crezi, bro. Hai că da. Da. Bă, băieți, ați lăsat un hammer legendar, eu mă duc după el, nu știu de voi. Am să iau eu, dar nu am. Poate că doar mai multă nevoie de el. Sau de fapt mai bine țin bărsul. Așa. Acolo Ranger legendar, ce faci, Pope? Ce-ai, mă? Ce-ai? Heavy laugh. Sau mai mult îmi trebuia. Mersi. Ok, gata, chiar poți să-l iei, Nim. Ce facem cu viețile? Ce facem cu viețile noastre acum? Bă, unde-ți v-ați dus, bă? Unde o să aici? Trebuie lui Pope să se ducă. Am glumit, mă. Spate? Da, se va spate. Oh. Bă, cioară legendară! Ranger, am înțeles. De ce? Păi tu ești Ranger, kid. Ranger. Ce stai că explodez. 60, 600 la mașină. Câtă viață mai are mașina aia? Stai că mi-ai dau one shot. A, da, peste mașină! Hai pe player. Hai pe ei. I-am dat foc. Bravo. Ma dacă mi iau foc, e vina ta. 30, îi cred că nu e. Bine. Mi-a furat kill-ul, mersi. Bă, care-o da foc! Bă, ajutor, bă! Bă, de la spate! De unde? De aici. E acolo, mă. Dacă avea bărți, te luam eu. Oh, striker. Sau nu, mai bine țin auto. Bă! Aveam mai mare nevoie de el, dar în fine. Da, e ok. Golo! Fix pe partea mea, trebuie să vină! Mi-a dat 200. Dar de ce trebuie să tragi, Pope, cu areu? N-aveai shotgun sau SMG sau ceva? De ce trăgeai cu areu, Pope? Nu te știi, plânge-te că de ce faci după vei ce vă la dracu în frate, mă, întotdeauna faci același lucru, bro. Vă ziceți să-mi strigați, că hai să le enervăm pe Pope, să dea Alice și să vedem cu kill. Da, n-am zis, bro. Hai, n-ai zis, dracu, Stai că scriu în poză cu ce-am zis, cu ce-am vorbit cu Teo. Easy. Ghost to touch, crezi?
Vorbim pe joc. Da, da, da. Vrea. Ioi. Deci atunci îți dau invite to party și ce mi zici dacă mai intră. Pagina Hai. nouă, ok. Is. Te că scrie. Uite pe Discord. Stai că-i dăm. Uite ce. Uite ce am scris. Uite-te eu. Da, uite ce am scris eu. Stai. Stai că hai să vorbim pe joc. Stai. Can... Stai, mai e online. Da, mai e. Hai, mai există.